Candidații care au susținut astăzi prima probă scrisă a examenului de bacalaureat par optimiști în privința rezultatului pe care îl vor obține la această probă, întrucât spun că subiectele au fost ușoare, atât cele de la filiera filologică, precum și cele de la filiera reală. Subiectele la proba scrisă la limba și literatura română nu au pus probleme deosebite candidaților din Sălaj. Cel puțin asta ne-au spus ei imediat la ieșirea de la examen. La centrul de examen de la Colegiul Național Silvania, absolvenții au început să iasă din sala de examen după primele două ore, asta deoarece subiectele pe care le-au primit nu le-au ridicat dificultăți. La subiectul al treilea, candidații de la filiera reală au avut de prezentat viziunea despre lume dintr-o poezie de Mihai Eminescu, cei mai mulți alegând Roceafărul. Ne spui cum a fost? Foarte bine. Ce deci ți-a picat la partea a treia? Da, Eminescu. Ce notă crezi că o să iei? Peste 9. Acceptabile, de nivel mediu, după părerea mea. Ultimul punct, ce ați avut? Roceafărul, poezie de Eminescu. Ce notă preconizezi că o să iei? Prefer să mă pronunț, să mă aștept la rezultate cât de bune, dar să sperăm la cei mai buni. Nici la filiera tehnologică nu a fost mai greu. Cel puțin asta ne-au spus candidații de la Liceul Teoretic Gheorghe Șincai la ieșirea din examen. La partea a treia ce ați avut? Da, la partea a treia mi-am ales Nichita Stănescu. N-am mai decât tânără iubirea. Te așteptai să fie așa ușor? Sincer, nu. Să pic exact pe subiectul care mi l-am învățat eu. Ce notă crezi că vei lua? Sper, de la 8 în sus, cam așa. La ce profil ai fost? La uman. Și? Pe viitor, ce facultate te gândești să urmezi? M-am gândit la studii europene, la relații internaționale, că am terminat filologie franceză și sper să reușesc. Ușor, ușor. Mă așteptam cea mai greu. La partea a treia ce ați avut? Poezie. Testament, Riga Cripto sau Leu e câtână iubirea. Și ce ai ales? Testament. Cel mai ușor. Pe care l-ai învățat? Am învățat fiecare, dar ăsta l-am știut mai bine. Că am dat și tezi din el la școală și l-am reținut mai bine, dacă am și scris. Ce notă crezi că o să iei? În jur de 9. Plus, minus, cam acolo. Unde vrei să te duci mai departe? La București, la Poliția Academie. Potrivit profesorilor de limbă română, atât pentru filiera filologică cât și la cea reală, subiectele au fost accesibile și mai ales potrivite vârstei lor. Ei mai precizează că au avut un grad de dificultate mediu în raport cu programa și cu competențele vizate.